Începând de astăzi, România devine capitala Uniunii Europene. Șef de stat și de guvern se adună în București pentru a participa la Congresul PPE organizat de liberali, printre ei și Karl Nehammer, cel care ne pune bețe în roate în privința aderării la Schengen. Colegul meu, Cornel Chitucea, ne spune care sunt cele mai noi declarații venite de la Viena. Bun găsit, Cornel! Bună dimineața, Dan! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Gerhard Karner, ministrul afacerilor interne din Austria, a declarat că prima dată vor fi analizate efectele pe care le au granițele maritime și aeriene în ceea ce privește aderarea țării noastre la spațiul Schengen, iar ulterior se vor lua și alte decizii. Pe de altă parte, știm că în această săptămână cancelarul austrian Karl Nehammer va ajunge în țara noastră în contextul în care știm că are loc un eveniment extrem de important, organizat și găzduit de către cei din PNL. Sunt declarații importante care vin în aceste zile în ceea ce privește aderarea țării noastre la spațiul de liberă circulație. Am văzut și că spunea premierul Marcel Ciolacu că își dorește ca până la finalul anului și chiar garantează ca țara noastră să intre în spațiul de liberă circulație și cu granițele terestre. Pe de altă parte, ministrul afacerilor interne din România, Cătălin Predoiu, spunea zilele trecute faptul că Comisia Europeană a apreciat un raport prin care spun oficialii de acolo că țara noastră face progrese și că s-a apreciat inclusiv contribuția pe care a avut-o autoritatea din țara noastră. E o declarație și din partea fostului premier, actual șef al Senatului, Nicolae Ciucă, și membru al PNL, bineînțeles și președinte al partidului, în ceea ce privește aderarea la spațiul Schengen. Spune Nicolae Ciucă faptul că România merită pe deplin să intre în spațiul de liberă circulație și cu granițele terestre și că vor fi discuții în aceste zile, inclusiv cu cel care s-a opus prin vot aderării la spațiul de liberă circulație. Vorbim aici despre cancelarul Karl Nehammer. Vă reamintesc, doamnelor și domnilor, că în acel Consiliul Jai, care a avut loc lunile trecute, s-a impus premierul austriac în ceea ce privește aderarea la spațiul de liberă circulație pentru țara noastră, astfel încât a fost amânată din nou intrarea țării noastre în spațiul de liberă circulație. Așteptăm să vedem ce discuții vor avea loc, pentru că spunea Nicolae Ciucă, sunt discuții importante care ar putea să contribuie la un eventual vot favorabil pentru țara noastră la următorul Consiliu Jai.